Iată-mă că e greu. Da, ce să mai... Unde se judecăm? Haina, Nu mai e, părinte, haina, gata. sfântă și noi nu putem de judeca preoți. Se vede rezultatul. Deci asta e pus să fii șpagă. Da. Și bani. Mergem la București, dacă nu la București, Părinte, dar dă vreo 7.000 de euro acolo să te dacă nu, am dat destul, ia. vorbește matale cu preasfințitul, mai dăm ceva Lasă, la părinte, mână, că la vă mână. dau eu bani, cât trăiesc, plătesc în rate, cât am Da, ce ora, dăm euro, dăm. Nu acceptă. atunci să plecați. Vrecești. Părinte, dar ce-o mai zici? De ce asemenea? Deci, doamne, eu ce Matei au venit ca să facem predare. Vedem și predare, dacă nu-i gata procesul, nu-i gata nimic, nu-i nicio soluție. Da. Da. Cum să predăm dacă este proces pe rol, nu s-a terminat? Trebuie să decide instanțele. Părinte, vă rog, spuneți-mi, ați afirmat că ați trebuit să dați niște bani la episcopie. Pentru ce au fost banii? Vă rog un pic de liniște, că vreau părintele să-mi zică. Pentru ce a fost că treci pagă pentru să rămân în continuare la parohie, să slujesc. În caz că nu cotizezi, nu sunt mutat la altă parohie. Care a fost valoarea donației? Preovintul protopol mi-a cerut 3.500 de euro ca să rămân în continuare. Mi-a spus parohiile nu se moștenesc. Vrei să rămâi în continuare, cotizezi. Nu cotizezi, ești dat afară, ești mutat la altă parohie. Da. Și de aici a pornit, ăsta este și motivul la care s-a ajuns cu această panoramă. Se aude că în urmă cu câțiva ani ați trebuit să dați $7.000. În 2002 mi s-au cerut $7.000. Drept șpagă pentru parohie, așa, că altfel mă chema la un an de zile, aproape un an. Deci în septembrie a venit, a fost numit la Cerno, în luna aprilie 2002 am fost chemat aici, la episcopie. Și mi s-au cerut $7.000, vezi ce parohie ți-am dat, vrei să rămâi în continuare? Cui ați împărțit banii? Cum a fost? Deci preasfințitului $5.000, părintelui Mitru Miront $1.000, părintelui Protopop Todean cu $1.000, așa, plus am plătit dobândă la bani, că i-am dat în 5 ani înapoi, m-a ajuns aproape $10.000. Acum mi-a spus că parohiile nu se moștenesc, vrea să rămân în continuare, trebuie să cotizez. Nu cotizez, mă dă afară. Am văzut că a existat și un grup împotriva dumneavoastră. Cine sunt? Da, acel grup sunt niște instigatori care sunt plătiți, așa, plătiți de preasfințitul, bănuiesc, sau mă rog eu, de Părintele Ațenei la Starețul Mănăstirii Sfântul Sava, pentru a deranja pe ceilalți oameni și a încerca să mă înlături pe mine din parohie. Fără motive, bineînțeles. Da. În momentul de față sunteți într-un proces cu episcopia. Corect, avem un proces pe rol, ei nu așteaptă, rezultatul. Am spus clar, când va fi o hotărâre definitivă și irrevocabilă, o vom respecta și vom vedea atunci ce se întâmplă, nu putem. Și întrucât oamenii mă vor aici în sat, eu am fost corect față de ei, n-am făcut. Știți ce? Care, dacă trebuie să plătiți cotizații, noi, echipa noastră care suntem cu dumneavoastră, dăm ce-o dat să plătiți cotizații. Și ceilalți să-și aducă popă, să le slujească un evra. Cât sunteți de acord să dați în pensii pentru șpagă? Da. Suntem toată lumea de acord. Dau. De acord. Uite, dau din pensia mea cât am de puțele, dau și plătească cotizația. Câțiva care nu au muncit. Nu. Face taximetrii, face alte minuni. Așa, ne unim. Cum s-au unit ei să facă rău, noi ne unim să facem înghine, să facem înghine pentru noi. Noi suntem un stat întreg, n-am Spune că înțeles. părintele nu mai are har, că trebuie preoți are har. Dar scrie clar și gata, acolo că am Suntem citit de a mai judeca înainte pe preoția. Noi suntem mici. Haina preotul nu poate să juce nimeni decât Dumnezeu. Fiecare îți dă. Noi aici părinte să vii să slujească. Noi asta vrem. Pentru că nu ne-a făcut niciun rău. De ce să vă câțiva acolo fac numai jalbe, numai un să duc acolo? Părintele știe cui o dat, ce-o făcut, asta nu ne interesează, nici n-am văzut. El săracul știe că doar mai pot cineva de față. Chiar să ne pui așa, să ne facă direct. Vine hramul și la noi. Avem și noi copii, așteptăm și noi să vii din toate părțile. E un preot care e foarte parolit. Dacă la ora 6, când vine la ora 6 pe un sfert de vin. Nu are nicio valoare acea hârtie. N-ați văzut? Și mie mi s-a dat hotărâre, deci după cele două consistorii, scrie clar, am dreptul să slujesc, am dreptul, am citit și vă mai arăt încă o dată. Eu de acord cu episcopul și pe preotul dacă mă cazează dacă mă cazează o luni de zile la hotel la Franța. La el, în hotel în Franța, acolo.